Bună dimineața și bine ați venit la evenimentul oficial de lansare al raportului Romania's Fintech Map ediția 2022, ediție cu numărul 4 al acestui raport de tradiție realizat de Future Banking. Eu sunt Alexandru Ardelean, redactor șef al Future Banking și astăzi vrem să vorbim în contextul lansării acestui raport despre ecosistemul fintech-urilor din România, într-o conferință cu două părți. În prima parte o să avem actori instituționali, ca să le spunem așa, care au expertiză în domeniul financiar și fintech, iar în cea de-a doua parte vor fi fondatori de fintech ca să aflăm direct de la cei implicați cum evoluează ecosistemul. Câteva cuvinte despre raport, ce am observat în acest an: consolidare și creștere. Sunt primele atribute care au apărut în discuțiile noastre cu fondatorii sau cu partenerii din fintech-urile din România. Pentru ecosistem a fost un an bun, multe fintech-uri și-au dezvoltat operațiunile, au scos produse noi, au obținut investiții, au câștigat vizibilitate, alții și-au extins afacerile în afara țării. Este de apreciat faptul că ecosistemul devine din ce în ce mai stabil față de alți ani. Sunt doar câteva fintech-uri care nu mai sunt pe piață, semn că piața este pregătită pentru mai multe proiecte sau că capătă un grad de consolidare tot mai mare. Raportul poate fi descărcat de pe site-ul Future Banking de la secțiunea rapoarte, futurebanking.ro/rapoarte. Vă invit să-l descărcați și să parcurgeți toate informațiile relevante despre fintech-urile din România. Și ca să nu mai lungesc vorba cu lucruri de la mine, mergem către primul invitat de astăzi, Claudia Cruceru, Business Development Lead în cadrul Visa România. Bună, Claudia, și bine ai venit! Mulțumim că ai acceptat invitația noastră. Alexandru, mulțumesc foarte mult pentru invitație. Este o plăcere să fiu aici. Mă bucur că ești alături de noi și tocmai pentru că Visa este un susținător al fintech-urilor la nivel global și nu numai, ci și în România, o să încep prin a te întreba cum vede Visa apariția acestui raport realizat de Future Banking. În primul rând, aș vrea să încep prin a-mi exprima plăcerea că am fost și noi invitați și suntem parte din acest raport și din acest eveniment de lansare. Așa cum ai spus și tu anterior, piața s-a dezvoltat și a crescut foarte mult în ultimii 3-4 ani. Am văzut că o bună parte din fintech-uri au fost înființate recent și în zona și datorită contextului pandemic, precum și așteptărilor din ce în ce mai ridicate ale consumatorilor. Sunt domenii complet noi care au apărut versus primii ani când vorbeam despre fintech, deși, așa cum ai spus și tu, câteva companii poate nu mai există. În general, vedem că sectorul s-a diversificat foarte mult. Avem zona de open banking, care e complet nouă față de anii anterior, zona de crypto, blockchain. Un alt lucru care ne bucură foarte mult și unde și voi aveți un rol foarte important și noi, este faptul că s-a crescut foarte mult dialogul în zona publică despre fintech-uri. Odată și cu înființarea asociației RoFintech, antreprenorii au devenit mai activi. Există o zonă de colaborare în întreg ecosistemul care cumva ajută și cred că ajută și la dezvoltarea în general a pieței. Din punctul nostru de vedere, Visa, ne bucurăm foarte mult că suntem parte din acest fenomen. Colaborarea cu fintech-urile este clar una din direcțiile Visa strategice, la nivel local, la nivel regional și la nivel global. Exact acest lucru voiam să te întreb. Cum vede și care este abordarea Visa față de fintech-uri la nivel global, ca să ajungem după aia și la nivel local? Inovația este în ADN-ul nostru, noi suntem mândri să spunem mereu asta. Avem 3 direcții strategice de colaborare cu fintech-ul. Unul, zona de programe. Avem foarte multe programe de susținere a fintech-urilor. Aș menționa și începe prin a spune despre startup-uri. Avem programul Visa Innovation, care
susține fintech-urile în faza de startup prin diverse programe de mentorat, facilităm întâlniri cu investitorii. Pot să vă spun că de când am lansat programul am avut peste 900 de participanți la nivel european și am facilitat colectarea de peste 350 de milioane de euro ca fonduri. După aia, dacă mergem în zona de fintech-uri mature, avem programe de accelerare și de a ajuta fintech-urile de a-și dezvolta paleta de produse. Aici am avut la nivel european peste 90 de fintech-uri parte și niște nume relativ mari acum în domeniu, cum ar fi Revolut, GoHenry, o aplicație de educație financiară pentru copii, asta ca să menționez programe din ultimii ani. Un alt program la care am lucrat foarte mult și în care credem, deoarece creează o colaborare între zona de banking tradițională și zona de fintech, este programul nostru Visa Fintech Partner Connect, unde practic aducem soluțiile fintech-urilor, le punem pe masă în cadrul rețelei noastre, ca ele să poată fi consumate atât de jucători tradiționali cât și de alte fintech-uri. Ca să mă apropii un pic și de România, zice aici că genul ăsta de program, Visa, l-am dezvoltat și în România prin platforma noastră Marile Afaceri Mici, care este o platformă de ajutor și pentru IMM-uri și de susținerea digitalizării IMM-urilor, unde avem parteneri și din zona de fintech, care pot oferi serviciile lor către bănci și către IMM-uri. Aici aș menționa Ebriza, SmartBill, ThinkOut, care sunt parte din partenerii noștri din programul local. Voiam să te întreb, așa, spune-mi. Vreau doar să mai punctez ultimele două lucruri. În zona de colaborare este partea de parteneriate strategice. Avem și în România parteneriate cu fintech-uri și la nivel global anul trecut peste 400 și zona de investiții. Noi avem un proces riguros de selecție și ne uităm în zona de fintech-uri în a investi în ele pentru a putea ulterior să scalăm produsele lor la nivel global. Am înțeles. Și voiam să te întreb tocmai pentru că ai menționat de fintech-urile din România, care considerați că sunt aturile pieței locale, de care fintech-urile ar putea profita pentru a-și consolida business-urile și în același timp voiam să te întreb care sunt și punctele lor vulnerabile. Asta pentru că voi sunteți prezenți în atâtea țări, aveți colaborări globale, internaționale și puteți să faceți cumva comparații și să înțelegeți cum poate scala un fintech la nivel global, chiar un fintech local, un fintech pornit din România. Da, mulțumesc. Deci, zona aceasta de piață din România, noi o vedem foarte dinamică și, sincer, aș începe foarte mult pe zona de avantaje, deoarece considerăm că sunt mult mai importante decât vulnerabilități. Mediul este dinamic, sunt foarte mulți antreprenori, foarte multe idei și destul de multe fonduri de investit, ceea ce face în general atractiv atât pentru investitorii locali cât și pentru investitori străini. Un lucru care cred că ajută foarte mult piața din România e faptul că avem foarte multe programe de accelerare și incubatoare. Chiar citeam acum câteva zile, sunt peste 12, parcă o selecție de programe locale care ajută la dezvoltarea fintech-urilor, startup-urilor. Există și programele regionale. Pot să vă zic, de exemplu, că în programul nostru de innovation regional am avut 19 aplicanți din România în ultimii ani. 3 au ajuns în fază finală, printre care Thinkware, Prime Dash și Pay by Face. Iar feedback-ul în general a fost că startup-urile din România sunt între cele mai performante la nivel regional. Noi chiar suntem mândri în zona asta și cum ne poziționăm. Lucrurile astea, plus faptul că
Avem ajutor foarte mult și de la ecosistem în general. Simt un apetit foarte mare și al băncilor de a integra soluții fintech. Am văzut că, practic, un sfert în zona noastră de fintech sunt furnizori de tehnologie de servicii B2B. Adică, practic, tot ecosistemul va merge spre digitalizare și spre ajută dezvoltarea fintech-urilor. Un alt aspect important și toți sunt în zona de avantaj este dimensiunea pieței. Până la urmă suntem mulți și avem și un apetit crescut de tehnologie. O să vă zic că dintr-un studiu Visa recent, o treime din români plătesc cu telefonul în magazin. Este mult, este practic, suntem pe primul loc în zona Europei de Centrale și de Est în acest domeniu. Avem foarte multă tehnologie și pe zona de plăți. Am lansat aplicația de acceptare la plată cu cardul și avem deja, mai puțin de 2 ani de lansare, 20.000 de comercianți care folosesc telefonul mobil să accepte plăți cu cardul. Deci este un ecosistem care merge foarte mult. Nu suntem la nivelul piețelor mature, asta este, să zicem, în zona de... Nu avem foarte multe companii, nu avem unicorni în zona asta, deci nu suntem acolo, însă toată efervescența în zona de soluții și apetitul oamenilor face ca ecosistemul să fie, noi zicem, pe o pantă ascendentă și cu un potențial foarte mare. Vorbeai mai devreme despre bănci și o să te întreb pentru că există acest mit, să-i spunem, de competiție, de cum că nu s-ar înțelege sau că din ce perspectivă ar trebui să vedem relația dintre fintech-uri și bănci? Sincer, ca să spun, există 100% competiție, dar există 100% colaborare. Din punctul nostru de vedere, nu au cum să coexiste una fără cealaltă. Zona de colaborare eu o văd foarte puternică, deoarece foarte multe bănci efectiv consumă servicii de la fintech-uri și se uită foarte mult, poate nu toate am implementat asta, dar se uită foarte mult să implementeze astfel de soluții în viitor. Iar noi și rolul Visa în zona asta este de a facilita acest gen de colaborare. Asta este lucru, noi când vorbim despre fintech, fiindcă avem practic rețeaua Visa, cum funcționează, conectăm în zona de comercianți, de bănci și fintech-uri, rolul nostru este să ducem ecosistemul la nivelul următor de dezvoltare. Competiție există 100%, dar până la urmă care este cheia inovației și progresului dacă nu competiția? Și cred că ne bucurăm și asta este lucru de ce am adus și am ajuns cu infrastructura de plăți la un nivel foarte mare de securitate, dar și la un nivel foarte mare de inovație, datorită acestui gen de competiție constructivă. Exact. Ceea ce este un pas înainte și, cum ai spus, asta este cheia progresului și a inovației în orice domeniu și nu numai aici. Care sunt avantajele pe care fintech-urile le pot obține din colaborarea cu voi, cu Visa? La ce inovații majore au fintech-urile acces atunci când intră într-o colaborare cu voi? Odată, așa cum menționam, sunt partea aceasta de, să zicem, ajutor direct, care este dată de programele noastre prin care susținem direct. Lăsând zona asta de o parte, aș zice că punem la dispoziție tehnologie pentru ele într-un mod foarte facil. Aș da un exemplu de tehnologie, zona de Visa Direct. Ce înseamnă? Practic, noi punem la dispoziție o soluție prin care putem transfera fonduri la nivel global într-un mod eficient, instant, în timp real, către mai mult de 7 miliarde de credențiale. Adică, practic, conectăm lumea la nivel financiar. Exact. Și aici nu vorbesc numai despre carduri. Avem 3 miliarde de carduri, dar restul sunt zona de conturi. Deci tehnologia noastră depășește zona de plăți. Un exemplu este, de exemplu, Pago în România, care a implementat tehnologia de Visa Direct printr-un transfer de fonduri instant între utilizatori. O altă zonă de tehnologie este zona de Visa Developer Platform, în care punem la dispoziție fintech-urile un mediu sandbox de a testa API-urile noastre deschise. Ei pot astfel să-și îmbunătățească paleta de produse și de servicii, având acces direct la o suită de
API-uri pe care ulterior foarte ușor le pot promova în zona de producție și lansa live. Și aici avem implementări în România ale API-urilor Visa. Aș menționa poate First Bank, fiindcă au vorbit foarte mult despre asta în ultima zonă, deși nu vorbesc de fintech, dar este o bancă digitală care oferă prin intermediul Visa un modul de gestionare a subscripțiilor consumatorului. Ai posibilitatea să vezi, practic, în aplicația de mobile unde ți-ai salvat cardul și ce plăți ai făcut în ecosistemul online. Mm-hmm. Am înțeles. Și ultima întrebare. Cum vedeți acest an? Deja suntem în 2023, tot îmi vine să spun 2022, trecerea, exact. Cum vedeți acest an din perspectiva relației cu fintech-urile? Care sunt tendințele pe care voi le anticipați că vor fi predominante în acest sector, având în vedere că aveți tot felul de rapoarte la fel, tot felul de insight-uri? În primul rând, ceea ce este, cred, evident, este că tendința de digitalizare a sistemului bancar tradițional va continua, ceea ce va determina o creștere, o cerere tot mai mare pentru servicii fintech. Deci credem că piața, din punctul de vedere, va crește în continuare. O altă zonă pe care o vedem interesantă și care nu a fost până acum prioritară nici pentru fintech-uri, nici pentru jucătorii tradiționali, este zona aceasta a digitalizării IMM-urilor și a oferirii de servicii conexe plăților pe zona de, poate, soluții de management și gestiune a afacerii, soluții de expense management, unde piața aceasta este foarte dezvoltată în zona de Europa de Vest, iar în România încă nu am văzut că fintech-urile nu se uită neapărat în direcția asta, deși pe partea de antreprenori există o cerere destul de mare. Și aici vedem, la fel, o zonă care se va dezvolta. Desigur, partea de consolidare, în general, a pieței, așa cum au fost făcuți pași în trecut, credem că este o direcție care va continua. Îți mulțumesc foarte mult pentru participare, îți mulțumesc foarte mult pentru insight-urile venite din partea ta și din partea Visa și că ați fost alături de noi și la lansarea ediției acestei conferințe și la lansarea raportului și ne revedem curând cu alte proiecte. Mulțumesc foarte mult, aștept să ne revedem cu plăcere. Mulțumesc mult! Discuție frumoasă în continuare! Mulțumim mult! La revedere! Și acum o să mergem către următorii mei invitați ca să vorbim despre ecosistemul fintech local, unde suntem din nou, care sunt provocările și ce putem face pentru a dezvolta și a consolida acest ecosistem. Iar alături de mine sunt Andreea Porojan, Fintech Partner și Manager la Raiffeisen Bank, Alexandra Manciulea, Partner la Philip & Company și Cosmin Cosma, fondator Finkware și președinte Asociația Română de Fintech. Bună dimineața tuturor! Bine ați venit și mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Bună dimineața! Bună dimineața! Bine v-am regăsit! Și o să încep cu o întrebare pentru toată lumea. Pornesc tot de la lansarea raportului și o să vă adresez această întrebare pe care am adresat-o și Claudiei. Cum comentați apariția Fintech Map, raportul realizat de Future Banking? Cosmin. Te văd. Mulțumesc foarte mult. În primul rând, mulțumesc foarte mult pentru invitația de a fi alături la lansarea acestui produs editorial. Pentru mine e de suflet așa, Future Banking Map, Fintech Map, pentru că mi-aduc aminte, eram acum câțiva ani și discutam la un eveniment Future Banking, la unul din evenimentele Future Banking, cu Răzvan despre ar trebui să avem și noi, uite, Luxemburgul are, noi de ce nu avem? Noi de ce oare nu avem? Pe vremea aia nu exista nici Asociația Română de Fintech, pe vremea aia nu exista încă o consolidare și un curent atât de concret în zona de fintech.
Și povesteam și exemplu chiar era harta de fintech din Luxemburg și mi-aduc aminte că am vorbit cu Răzvan Enache la momentul ăla și noi nu putem, eu nu pot să o fac, adică eu nu pot să o fac, deocamdată nu avem asociație, voi ar trebui să o faceți. Este cumva o datorie, nu e deja. Și datoria asta s-a concretizat cu prima ediție și în momentul ăsta mă bucur foarte tare că ceva ce am nășit, era și Ciprian Poltineanu, trebuie să spun, la acea discuție, era Răzvan, Ciprian și nu știu dacă erai și tu, cred că Alex, sau mă rog, nu mai țin minte exact, dar din discuția, uite, s-a nășit acest proiect. E foarte important, pentru că dacă nu există un who's who al fintech-ului, nu avem cum să vorbim de o industrie, să conștientizăm apariția acestei industrii în România. Și din perspectiva asta faceți o treabă foarte bună, mă bucur că independent funcționează, merge, mă bucur că se alătură din ce în ce mai mulți parteneri, cum e Visa, cum e Philip & Company, cum e Mastercard și așa mai departe, Raiffeisen. Deci nu pot decât să fiu super încântat și mândru că se întâmplă. Mulțumesc. Andreea, Alexandra, ca să spargem gheața și după aia trecem la lucruri serioase. O să zic eu, pentru că rezonez cu ceea ce a zis Cosmin și pentru mine este un proiect de suflet. Vreau să vă mulțumesc pentru invitația de a contribui la o nouă ediție a Fintech Map-ului. Am fost implicată și eu și în edițiile anterioare și am privit cu bucurie cum harta fintech-urilor din România a sporit în complexitate. Și aici mă refer atât la numărul de companii care și-au găsit locul pe hartă, cât și la soluțiile oferite de acestea și la domeniile pe care acestea le abordează. Și cred că harta din acest an reflectă o evoluție spre maturizare a pieței noastre de fintech-uri. Cred că e mult să vorbim de o maturizare efectivă la acest moment, dar în ultimul an am văzut câteva achiziții notabile în sector, multe runde de finanțare la nivelul companiilor și am văzut, așa cum ai menționat și tu, Alex, la început, expansiunea în afara granițelor pentru mai mulți jucători din piață, toate aceste evenimente fiind primite cu bucurie de către noi. Exact asta era, oricum, Andreea, imediat te las, pentru că vreau să intrăm și în prima întrebare și cumva să vorbim, plecând de la raport, să vorbim despre cum arată ecosistemul fintech în acest moment. Să avem așa un state of the union, nu e starea Uniunii și nici starea țării, ci state of fintech în România. Și atunci haideți să vedem unde suntem. Andreea, te rog, că... Sigur. Mulțumesc și eu pentru invitație încă o dată. Am participat de fiecare an cu o mică contribuție, noi Raiffeisen, pentru că suntem și avem chiar un produs dedicat și nu numai un produs, un accelerator, un program dedicat încă din 2017 fintech-urilor. Ne parteneriem cu ele, le punem în competiție, le scoatem în valoare, le punem la lumină, investim în ele, da? Și mă bucur că este azi alături de noi și prima investiție în fintech-ul de pe piața locală. Și ca să completez un pic ceea ce a zis atât Cosmin cât și Alexandra, pentru că ei au făcut un rezumat extrem de bun a ce înseamnă piața de fintech locală, eu aș mai vedea aici sau aș mai puncta oportunitățile, pentru că deși în continuare prevalează zona de payments și de lending, ceea ce este complet normal pentru că acolo este nu numai focusul, dar și, să zicem așa, big business, există și alte oportunități. Și uitându-mă pe raport și, bineînțeles, fiind a 4-a ediție de la an la an, aș spune că, uite, de exemplu, pe zona de InsurTech sunt doar 2 companii pe piață, da? Ceea ce arată sau trebuie să indice faptul că mai este loc, la fel și pe zona de soluții pentru partea de investment, da? Pentru că avem nevoie de mai multe soluții, să zicem, tehnologice și în această arie local, da? Pentru că, într-adevăr, sunt pe piață diferite soluții de robo-advisor sau ceva similar, dar de ce să nu vedem și aici local și să putem să le folosim pe ale noastre care să, nu știu, de exemplu, să fie compliant cu
cu reglementările europene, da? Pentru că știm că mai mult pe piața din America există astfel de soluții. La fel, ce aș mai spune eu în afară de acest fapt este că, uite, de exemplu, zilele trecute scriam într-un mic articol publicat de mine pe o altă platformă online că experții în tehnologie, da, pentru că, să zicem așa, există și anumiți guru care se uită foarte atent la care sunt tehnologiile care vor fi în față anul acesta, au identificat 4 mari zone care vor prevala în zona de tehnologie și acestea sunt Artificial Intelligence, Internet of Things, IoT, Metaverse și apare de ceva timp și, aș zice eu, de anul trecut deja, zona de sustenabilitate și green. Green aici nu numai financing, ci se dezvoltă zona aceasta mult mai mult pe partea aceasta de, auzim de investiții, de carbon credits, de carbon footprint, da? Toată lumea acum încearcă să meargă către zona aceasta de environmental. Și sunt sigură, și asta spun că nu spuneam eu, ci eu spuneam experți cu mai multă experiență, că există oportunitate și în această zonă și invitația mea către startup-urile de tehnologie și fintech-urile din România este să se uite și în această direcție, pentru că acolo unde este nevoie, acolo este și o oportunitate. Și ca să completez și partea de cum vedem ecosistemul de fintech din România, așa cum a zis și Alexandra și Cosmin, este mult mai matur, da? Adică am văzut mai puține exituri de pe piață și multe dintre companii, le pot zice deja companii, că nu sunt chiar startup-uri, deja primesc investiții, sunt la o nouă etapă, își lansează produsele în afara țării, da? Și asta am văzut și în cadrul programelor noastre, inclusiv Venture Capital Fund, se știe deja că Raiffeisen are și Elevator Ventures, care este VC fundul grupului care investește în fintech-ul. Se uită din ce în ce mai atent și pe piața din România, chiar are o persoană alocată inclusiv pentru România și suntem în discuții permanente și ce ne sare în ochi, purtăm discuții deja de ceva timp. Voiam să te întreb, pentru că toți suntem la subiectul acesta și pentru că vorbeai și de Elevator Lab. Voiam să te întreb, pentru că voi aveți o colaborare intensă cu fintech-urile și voiam să te întreb cum vedeți voi și să elaborăm un pic acest aspect. Pentru că vedeți, dincolo de competiția de care vorbeam și mai devreme, ci de o colaborare. Aveți colaborări cu multe dintre fintech-urile din România. Cu siguranță este vorba despre parteneriat și acest lucru l-a menționat și Claudia și l-a observat foarte bine. Visa, bineînțeles că este și unul dintre partenerii noștri cu care lucrăm și suntem parte din diverse alte programe și suntem acolo un ecosistem, băncile, Visa și fintech-urile și, într-adevăr, așa cum puncta și ea, nu poate fi vorba decât despre parteneriat. Adică și competiția asta care este oarecum, cum să zic, și vizibilă, dar și evident, suntem pe aceeași piață, dar este un lucru care ne ajută să ne și parteneriem, pentru că și noi, băncile, avem nevoie de tehnologie și de soluții care se pot implementa mai repede și este în strategia noastră de ceva timp, spuneam încă din 2017, pentru că cu acest scop a fost creat acest program, să ne parteneriem cu fintech-urile și să le ajutăm să crească. De aceea avem și un Venture Capital Fund care se uită la fintech-uri și, în principal, fintech-urile cu care colaborăm sau care le punem în competiție sunt în vizorul Elevator Ventures, pentru că și Elevator Ventures are ca scop să promoveze soluțiile în care investește, în primul rând la nivelul grupului Raiffeisen. Deci nu vorbim numai local, pentru că
toate competițiile pe care le-am realizat până acum local au avut în principal participanți din România, inclusiv anul trecut când am realizat o competiție în zona de sustenabilitate și soluții în acest sens. Am avut participanți din România, deși câștigătorul a fost unul din Franța, dar în anii anterior, de exemplu, când am căutat soluții în zona de Artificial Intelligence și Loyalty Solutions pentru companii, soluții de loializare, am avut 70% dintre participanți au fost din România și câștigătorul tot unul din România, unul dintre fintech-urile care se află pe Fintech Map. Deci este vorba de colaborare și parteneriat. De asemenea, soluțiile fintech pe care le vedem sau cu care ne auzim pentru că suntem într-o permanentă comunicare, le promovăm mai departe inclusiv clienților noștri IMM, pentru că la fel subliniez și eu și sunt în asentimentul Claudiei, și companiile mici din România au nevoie de soluții care să le ajute să crească și a menționat deja câteva. Noi avem chiar și un departament specializat pentru acest lucru în zona de IMM-uri și ne uităm tot timpul la ce soluții ar putea ajuta clienții noștri IMM și fie le promovăm oferta activ în cadrul pachetelor noastre de cont curent, fie separat sub diverse forme în care parteneriatul poate exista, ajutând totodată companiile din România să se digitalizeze, da? Pentru că este important acest lucru și le arătăm care sunt produsele care îi poate ajuta și pe ei mai departe să se dezvolte și să crească. Mulțumesc mult. Mă întreb spre Cosmin și voiam să-l întreb cum se vede cu cele două pălării ale lui de fondator de fintech, de fintech câștigător în tot felul, de fintech cu birou afară, de președinte al Asociației Române de Fintech. Păi, hai să o luăm așa. Deci, în primul rând, n-aș vrea să insist foarte mult asupra Finkware. Finkware cam marchează destul de multe din chestiile despre care s-a spus, inclusiv ce spunea mai devreme colega de la Visa. Noi am fost câștigători am fost în Visa Innovation Program. Suntem în relații destul de bune cu Visa. Am fost și, putem să reluăm relațiile oricând cu cealaltă schemă, cu Mastercard. Suntem una din investițiile lui Elevator Ventures. Suntem prima investiție românească a lui Elevator Ventures și singura până acum, dar sper să se întâmple cât mai curând. Eu cel puțin încerc să deschid ușa la cât mai mulți să intre în discuții, nu doar Andreea, cu colegii de la Elevator Ventures, care sunt partenerii mei, ne auzim, ne vedem cel puțin o dată la 2 săptămâni. Suntem, într-adevăr, printre companiile care au început extindere internațională, suntem printre companiile care ridicăm bani, care am ridicat bani din străinătate fără să ne oprim la asta. Suntem printre companiile care facem open banking, suntem printre companiile licențiate și pașaportate în Europa din România. Dar trecând dincolo de Finkware, hai să vorbim acum despre fintech-ul românesc, exact. Pentru că fintech-ul ăsta românesc este de fapt ceea ce ne unește. Fintech-ul românesc are în momentul ăsta o serie de companii foarte interesante dincolo de Finkware. Sunt companii care încep să bifeze, să marcheze niște realizări din ce în ce mai mult. Și am văzut în anul ăsta, că vorbim de 2022, am văzut o creștere majoră a colaborărilor între bănci și fintech-uri. Sunt fintech-uri precum Selfpay, Sinfopay, iFactor, Pago, Thinkout, Biz. Deci companiile astea pe care le menționez cu un rost, toate au avut o creștere majoră a colaborării cu băncile în anul 2022. Se vede deja că băncile încep să devină din ce în ce mai deschise. Aș contrazice-o, că așa sunt eu tot timpul un pic pe Andreea. Noi nu suntem pe aceeași piață cu băncile, noi nu dăm bani. Deci băncile trebuie să se ocupe de treaba lor în principal, că aia e piața lor. De acolo câștigă bani și de acolo își plătesc angajații din prețul pe care îl pun pe banii pe care îi dau împrumut sau pe banii pe care și din păstrarea banilor clienților lor.
să-și facă foarte bine treaba, nu avem nicio problemă. Piața noastră însă este o piață a soluțiilor digitale care ajută tehnologia, prin tehnologie ajută la felul în care se mișcă banii și felul în care se mișcă datele financiare ale clienților și felul în care clienții, atât companii cât și persoane fizice, își administrează viețile financiare. Deci aici eu cred că, și aici sunt de acord cu Andreea, că rolul colaborării e cu atât mai mare, pentru că nu ne mâncăm pâinea unii altora. Acum, între noi fie vorba, chiar nu ne mâncăm pâinea, fintech-urile cu băncile. Și pur și simplu ne ajutăm unii pe alții să eficientizăm viața financiară a clienților și companiilor din România. Deci, în ceea ce privește ecosistemul, e clar o creștere evidentă, directă, în cifre, putem să luăm KPI și noi la Asociația Română de Fintech, adevărul este că ne străduim, dar nu prea am reușit noi până acum să începem să strângem niște date foarte concrete, de genul cifre de afaceri, investiții totale, de genul număr de colaborări. Numărul de colaborări e foarte important, numărul de tranzacții M&A. A fost o tranzacție a noastră care s-a întâmplat cu Pago, care a trecut de la Banca Transilvania la un fond de investiții. Sunt mai multe tranzacții care se întâmplă și se lucrează acum. Există fintech-uri care lucrează, fintech-uri de la noi în asociație, nu pot să vă dau detalii, dar care în momentul ăsta lucrează la niște tranzacții de M&A pe piața din America. Adică o să auziți niște lucruri nemai auzite și nemai întâlnite în 2023, chiar dincolo de... Deci se întâmplă niște lucruri foarte, foarte puternice și tari în ecosistemul românesc și eu sunt extrem de mândru și încântat. Și pentru că tot ai menționat acest lucru, vreau să te întreb cum ar trebui să se raporteze un fintech local la piața globală? Păi eu tot timpul spun și eu o spun de câte ori se poate. Noi așa avem o problemă în mentalitate care probabil provine din școala generală, când ne-au învățat profesorii de istorie că suntem cel mai bun popor din lume, că n-am deranjat niciodată pe nimeni, așa în istoria noastră, deși nu e adevărat, ni s-a tot spus asta. Pe vremea comunismului cam asta se dorea de la noi. Să stăm liniștiți în banca noastră, da? Și atunci ni se transmitea chestia asta. Asta se vede în business. Majoritatea companiilor stau liniștite în banca lor. Câștigă piața din România și până rămân pe aici. De-aia te-am întrebat. Excepții ajung să facă chestia asta. Noi trebuie să schimbăm mentalul ăsta. Noi la Asociația Română de Fintech avem un program major extins de internaționalizare a afacerilor, a fintech-urilor românești. Noi încercăm să le transmitem tuturor colegilor noștri, guys, ori jucăm în Liga Campionilor Europeni, ori nu mai jucăm. Pentru că dacă jucăm doar în curtea școlii, nu o să avem niciodată niște fintech-uri majore. Da? Suntem în faza în care, noi anul trecut am avut o serie întreagă de mișcări în zona de internațional. Am avut delegații care au mers la diverse evenimente din Anglia, din Luxemburg, din Belgia. Eu personal am fost în destul de multe dintre ele și am dus steagul românesc. Eu tot timpul îmi pun un pin aici cu steagul României ca să știe că de aici venim. Am dus steagul românesc, deci există asta. Plus că, deci cumva e o chestie, încă lucrăm, dar e o chestie de schimbare de mentalitate. Să le explicăm, să ne transmitem unii altora, ne molipsim unii de la alții de curaj. Da? Curajul de a merge, știi? Hai să deschidem piața. Băi, în Italia, n-am intrat până acum. Uite, Pago se duce în Italia. Am fost cu Pago la Milano Fintech Days, da? Ne-am întâlnit acolo și am discutat acolo și am încercat să ne ajutăm noi ca asociație să ajutăm cât mai mult fintech-urile românești pe Pago specific să intre în Italia. La fel ne dorim cu fiecare, da? Și probabil Adi știu că vine puțin mai încolo, poate vă povestesc de Italia. Cu fiecare, deci în momentul în care noi în board auzim de un fintech că vrea să iasă internațional, gata, suntem. O să avem inclusiv delegații peste ocean. Am avut Fintech Bridge cu Japonia. Deci noi în momentul ăsta creștem, de fapt, notorietatea și națională, că merge cu steagul tricolor, știi? Dar creștem notorietatea și încercăm să transpunem această schimbare de atitudine, da? Să mai deranjăm și pe alții un pic.
Bun, perfect. Și acum, tocmai pentru că vorbim de schimbări, mă întreb spre Alexandra și aș vrea să o întreb cum vedea schimbările prin care au trecut fintech-urile în ultimii ani. Cred că ultimii ani, așa cum au zis și colegii mei, au fost marcați de o accelerare, practic, a inovației și a digitalizării și nu e un secret că la acest lucru a contribuit și pandemia COVID-19. Accelerarea a venit pe fondul nevoilor clienților de a accesa anumite servicii mai repede, mai facil și noi ne-am bucurat să vedem că fintech-urile s-au grăbit să răspundă acestor nevoi. Din punct de vedere legislativ, ca să spun ceva și din punctul ăsta de vedere, inovația a reprezentat și reprezintă în permanență o provocare și de multe ori legislația a fost pusă în postura de a se adapta unor modele de business și unor particularități și unor cerințe pe care inițial nu le-a anticipat. Ultimii ani pot spune că au fost marcați la nivel legislativ de schimbări foarte importante. Cea mai importantă fiind adoptarea cadrului legislativ pentru open banking, marcat de implementarea celebrei directive PSD2, dar și de implementarea unor alte reglementări europene în domeniul cunoașterii clientelei și al prevenirii spălării banilor. Și aici mă refer în principal la directivele AML 4 și 5, dar și o serie de modificări în legislația privind semnătura electronică. Aș puncta și două schimbări notabile la nivel local din ultimul an în termen de legislație. Aici mă refer în primul rând la legislația care permite utilizarea mijloacelor video de identificare în scopuri de Know Your Customer, care este o legislație îndelung așteptată de piață. Și, de asemenea, mă refer la legislația privind crowdfunding-ul, care a fost adoptată și în România și care aduce în prim plan noi oportunități de business-uri pentru fintech-uri, dar și oportunități de finanțare. În afară de asta, aș spune că sunt de acord cu ce a zis Andreea mai devreme legată de zonele în care există deja dezvoltare pentru fintech-uri. Cred că au fost într-adevăr preferate zonele de plăți, zonele de portofele digitale, creditarea și infrastructura pieței financiare. Aici am văzut foarte multe fintech-uri active. Însă ne așteptăm și eu mă aștept la creștere exact în domeniile pe care le-a menționat Andreea, și anume InsurTech, zona de investiții și de finanțe personale. În următorii ani așteptăm să vedem ce companii își fac loc în aceste sectoare. Și un lucru care nu a fost punctat până acum și l-aș adăuga legat așa de ecosistem în general, este că interesul fintech-urilor din țările europene pentru țara noastră este în creștere. Le vedem că se autorizează fie la ASF, fie la BNR, după caz unde au nevoie de autorizații. Deci, cumva, în oglindă cu ceea ce promova Cosmin mai devreme, și anume să încurajăm fintech-urile locale să meargă și să se extindă pe alte piețe, vedem același lucru în oglindă cu fintech-uri europene. Deci, competiția este acolo, este și din exterior și este bine pentru ecosistem. Păi, hai să intervin un pic aici, ca să dăm un pic drumul la flacără acestei discuții. Hai să o luăm așa foarte direct, știi? Eu prin natura mea, fiind fondator disruptiv, trebuie să disrupt un pic inclusiv discuția asta. Hai să o luăm foarte direct, știți? În România sunt 12 instituții de plată all-time care s-au reglementat la Banca Națională a României. Știți câte instituții de plată sunt pașaportate din alte țări europene pe piața din România? 250. Da? Aproximativ 250. Deci dați-vă seama, deci sunt 250 care ar vrea să intre la noi în piață și ne-au anunțat, dar noi avem doar 12 pe aici sărăcuțele și din astea Noi am fost primul TPP care ne-am pașaportat. Am zis, nu, noi ne ducem. Noi suntem în momentul ăsta, fiindcă suntem pașaportați în 30 de țări. Da? Urmă a venit și Smart Fintech și s-a pașaportat și ei, așa. Mai era TwistPay, cred, pașaportată cu licența lor de e-money pe câteva țări. Deci noi, din alea 12, numai vreo 3 sunt pașaportate, știți? Deci, asta e diferența. Cam asta e. Cifrele vorbesc, ca să spun așa. Păi, și atunci, de fapt, de ce, dacă tot ați atins acest subiect, ok, se pașaportează alte fintech-uri europene în România și văd un potențial mare, de ce nu se întâmplă și reversul? E lipsă de finanțare, e lipsă, cum vedeți
toți trei. Asta e o întrebare deschisă pentru toată lumea. Cum vedeți voi acest lucru? În afară de mentalitate, ok. O să las doamnele primele și pe urmă, dacă sunteți de acord sau... Andreea? Păi, în primul rând, cred că este și aici este o opinie personală, nu, să zic așa, n-am analizat foarte îndeaproape de ce, nu, poate încă într-adevăr, chiar dacă m-a lăsat Cosmin primul aici, cred că el are mai multă experiență și aici provenind din zona de faptul că gestionează toate și discută cu fintech-urile legate problemele lor în principal în cadrul asociației. Mă gândesc că ar putea să fie și vorba de reglementare sau de a cunoaște zona legislativă din afara țării și aici poate că Alexandra poate să completeze partea asta, pentru că din câte știu eu și din discuțiile pe care le-am mai avut cu fintech-urile locale, cu siguranță ele se uită în primul rând atunci când ies din afara țării. În primul rând, vor cât mai bine să se adapteze reglementărilor BNR, ASF, tuturor organismelor care sunt de reglementare locale, dar, pe urmă, cu siguranță, un prim pas pentru a ieși în afara țării, în afară de, nu știu, necesarul de capital, presupun, de care ar avea nevoie, și de imagine, da, că este important lucrul ăsta și Cosmin l-a menționat, ar fi, cred că, zona aceasta de cunoaștere a legislației și aici cred că companiile, așa cum este și Philip & Company și alte companii, pot sprijini tot mai mult fintech-urile să iasă în afară, pentru că le pot consilia pentru a face acest proces mult mai ușor, pentru că știm întotdeauna și când se fondează o companie, un startup, în primul rând ce faci? Ai nevoie de niște documente legale și trebuie să știi în baza ce reglementări sau legi funcționezi și la ce trebuie să te supui, nu? Deci cred că ăsta ar fi primul hop de care trebuie să treacă și cred că au nevoie de mai mult sprijin în acest domeniu și, așa cum spuneam, pe urmă vine capitalul de imagine, da? Ca să fie recunoscute pe piață, cunoscute, nu recunoscute în primul rând, pe urmă și recunoscute. Și, evident, și de zona de finanțare și aici le ajutăm și noi cu Elevator Ventures și Elevator Lab să fie cunoscute, recunoscute în afară și totodată să obțină și finanțări. Și noi mai avem și programul Factory, care pe lângă Elevator Lab se uită și la startup-uri de tehnologie și acolo acordăm chiar finanțare pentru startup-uri la început de drum, ceea ce, din câte știu eu, suntem unici pe piață să facem asta. Alexandra, preiei așa. Da, sigur. Eu cred că este vorba de, în primul rând, de maturizarea pieței, așa cum este factorul principal. Accesul la finanțare, într-adevăr, e unul dintre motivele pentru care adică greutatea accesului la finanțare este unul dintre motivele pentru care scalarea în afara granițelor țării poate să fie dificilă. De asemenea, concurența din afara țării este mult mai puternică. Adică când cei din afară vin și concurează cu o piață mai mică la noi, adică vin cu niște soluții care poate nu sunt adresate în piața noastră. Noi, dacă mergem în afară, există multe șanse ca soluția pe care fintech-ul din România o are să fie deja acoperită de alte fintech-uri și concurența să fie un pic mai acerbă. Legat de partea legislativă în procesul ăsta de scalare, cum menționa Andreea mai devreme, într-adevăr, poate să fie un pic challenging, să zic așa, să înveți legislația altor țări. Aici, atunci când extinderea se face pe alte piețe europene, avantajul este că totuși legislația este una europeană și chiar și reglementările naționale pleacă de la directive sau de la regulamente europene, însă nu trebuie să ne bazăm 100% pe faptul că legislațiile vor fi identice, nici măcar la nivel european. Și aici este nevoie de o verificare, adică realitatea este că sunt diferențe între legislațiile naționale, chiar pe subiecte pe care poate te aștepta să nu existe diferențe. Și, prin urmare, normal că nu se poate face nicio expansiune în afara
granițelor țării, fără să îți iei consultanți în jurisdicțiile respective, pe care să-i ai la îndemână atât în procesul inițial de constituire a societății din jurisdicția respectivă, cât și subsecvent pe tot parcursul evoluției societății, ca să te poată ține la curent cu orice modificări legislative. Deci, practic, este o provocare. Acum știu că sunt fintech-uri care vizează chiar și piețe din afara Europei. Aici provocarea este cu atât mai mare. Adică când mergi în afara Europei, deja clar discutăm de alte cadre legislative și, să zic așa, se dublează sau se triplează orice efort pe partea asta și ceea ce generează normal nevoie de informare suplimentară, costuri suplimentare, consultanți suplimentari, lucruri de genul acesta. Am înțeles. Eu dacă mi-a venit rândul, pot să spun așa. Eu cred că, în primul rând, cel mai important lucru este, chiar dacă ăla nu trebuie să-l excludem absolut deloc, este atitudinea. Și atitudinea asta de care vorbeam puțin mai devreme, de a avea curajul de a ieși în afara țării. Dar nu doar de a avea curajul, ci de a nu-ți fie frică de eșec. De a avea, la nivel de reglementare, de a avea curajul de a da drumul la niște produse și proiecte noi pe piață, pentru că vedem asta la nivel de reglementare, o frică să nu cumva să facem ceva greșit aici, să se strice ceva, așa. Deci toată chestia asta, de atitudine este foarte importantă. Dar trecând de asta, sunt de acord într-o oarecare măsură. Eu vă spun așa, ca fintech, teoretic în România ai tot ce trebuie. Dar e ceva de genul, ai câte puțin din tot ce trebuie, dar nu suficient. Asta este remarca mea. Adică, în principiu ai o piață, în principiu ai cu cine să colaborezi, în principiu ai puțină deschidere de colaborare, în principiu ai bani, capital, în principiu ai consultanță și consultanți cu care să colaborezi. Dar după aia când mergi, îți dai seama că nu ai suficient din toate astea. Adică nu ai suficientă deschidere de la cei cu care vrei să colaborezi, pentru că le este frică să nu strice ceva, ce spuneam mai devreme. Da? Pe urmă, iarăși, nu ai suficient de mult capital. Păi vrei să crești, vrei să fii pan-european. Cum să crești cu 100.000 de euro sau 50.000 de euro sau 200.000 de euro? Păi ăilalți în Belgia, în Grecia ridică 10 milioane odată, pac, pe PowerPoint. Tu vii aici și ridici cu PowerPoint-ul și după ce vezi de investitorul niște tracțiune, vrem să vedem tracțiune, întâi și pe urmă primești o rundă de 200.000 de euro. Deci nu ai suficient, da? Iarăși, la fel cu consultanți. Acum, fără niciun fel de nimic cu Philip & Company sau cu persoanele de față, noi lucrăm cu consultanți. Un pic de know-how există, dar nu suficient. De ce? Pentru că sunt foarte multe lucruri pe care nu le rezolv cu consultanții. Pentru că ai noștri consultanți nu au suficient de multă practică. Ai noștri consultanți nu au avut un Payhawk sau un Bitpanda de care să se ocupe ca și unicorn de fintech și să știe care sunt problemele la nivel de creștere și când te extindi internațional. Adică nu există. În România, cum spuneam, sunt 12 entități, instituții de plată reglementate. Păi câtă experiență este că sunt doar 12, în timp ce în alte țări sunt 50? Da? Deci inclusiv asta, pe marketing. Deci spuneți-mi, eu în momentul ăsta sunt într-o mare căutare de oameni care să scaleze comunicare la nivel internațional. Eu nu vreau să comunic doar în România. În România ne știe lumea. Ok, nu mai trebuie să mă știe, din cele 35 de bănci știe toată lumea Finquare, știe toată lumea Selfpay, știe toată lumea SinfoPay. Nu cred că a uitat cineva de Pago, de ThinkOut, da? Întrebarea este cum află despre noi o bancă din Croația, da? Deci atunci ne trebuie know-how de comunicare și de marketing, care, credeți-mă, există, dar e greu de găsit. Și e încă... Și atunci o să vin cu ce spunea marele filozof Chelo de la Paraziții, sunt strateg, înțeleg tactica, totul-i practica. Nu avem încă suficient de multă practică, da? ca să putem să spunem că avem elementele constitutive, să vedem o creștere a ecosistemului în mod... Dar vom ajunge la acest tipping point. Adică vreau să las o notă de optimism. Pentru că noi suntem în momentul ăsta în fașă. Suntem la început, da? E nevoie de câțiva ghiocei
care să înceapă să aducă după aceea cu ei. Și eu cred că sunt în Asociația Română de Fintech companii ca SelfPay, ca Pago, ca Lendrise, care pot să aducă lumină, ca iFactor. Nici n-aș vrea să uit pe cineva, că toți colegii mei sunt chitiți, ca să zic așa, să aibă succes. Păi și de fapt, tot ce ai spus până acum au fost provocări, dar toate aceste provocări, ca și cu toți ghiocii despre care spuneai, pot fi adresate ca să rezolvăm și să creștem prin colaborare, adică de exemplu, între Asociația Română de Fintech, între Elevator Lab, Elevator Ventures, Raiffeisen, între Filim, între noi chiar colaborăm. Da, chiar știu colaborăm, asta, dar asta zic, asta de aici, colaborarea asta trebuie să se extindă spre toate entitățile din ecosistem sau spre cât mai multe entități din ecosistem, cu sprijinul nostru care putem să facem cunoscut și să ajungă informația și informațiile la publicul relevant de aici și din afară, astfel încât lumea să știe despre ecosistemul fintech-urilor din România și despre lucrurile bune pe care le avem aici. Deci până la urmă totul ține de colaborare și de curaj și de a dezbate lucrurile și de a le înțelege și de a le internaliza. Știi care e vestea bună? Se face, Alex. Asta e, vezi, asta e foarte bine, da. Asta e lucru bun. Și pentru că mai avem 5 minute, așa în încheiere, pentru că am trecut peste provocări, am trecut peste finanțare de care încă e nevoie, dar sunt soluții, după cum spuneați. Care sunt, și e o întrebare pentru toată lumea, care sunt sfaturile din pozițiile pe care le aveți, pe care le dați pentru fintech-urile locale? Andreea. Așteptam să vedem cui dai microfonul. Pornesc cu voi, pentru că voi aveți, aveți așa, sunteți un actor instituțional, o bancă cu tradiție, da, care ați făcut Elevator Lab, Elevator Venture, aveți Factory, lucrați cu fintech-urile, colaborați, ajutați, sprijiniți în România, în afară, beneficiați de suportul grupului, know-how, care aveți toată această expertiză. Care sunt sfaturile pe care le aveți voi pentru fintech-urile locale? Știți care sunt? Lucrați cu ele tocmai. Așa este. În primul rând, și cred că și colegii mei de astăzi din Cola au menționat asta, cred că Claudia la început, aș zice eu să-și definească o strategie clară legat de ce doresc să facă și care sunt pașii spre a ajunge la acea strategie și acel, nu știu, moonshot sau unde vor să ajungă. Pentru că există foarte multe sau suficiente, a zice eu, și acceleratoare și programe de sprijin, de mentorat pe piață. Am văzut, și asta a fost, cel puțin, ăsta este feedback-ul meu, am văzut că foarte multe fintech-uri se duc în mai multe, știi? Adică participă și acolo din dorința de, nu neapărat că nu a pierde ceva, dar de a căpăta cât mai multă experiență. Opinia mea este să se focuseze pe mai puține, dacă nu pe foarte puține, astfel încât să nu-și dilueze atenția și focusul legat de produsul pe care vor să-l ducă mai departe, de strategie, de piață, da? Pentru că asta cred că este foarte important. Și de asta spuneam, să se gândească foarte bine la care acceleratoare participă sau programe, când este necesar să participe, care este momentul în care să se înscrie sau să iasă și care le sunt în primul rând beneficiile. Da? Pentru că, uite, de exemplu, noi în Elevator Lab, înainte de a începe o competiție, începem prin a avea discuții one-to-one cu fintech-urile sau startup-urile locale, prin a le spune despre program, ce se întâmplă în program, care le sunt beneficiile, da? Ca ele să înțeleagă înainte de a se înregistra ce se întâmplă în acel program și care sunt beneficiile lor. La fel, pentru că vă spuneam și avem și Elevator Ventures și am vorbit în cadrul acestei discuții, este bine ca ele să știe la fel sau să se gândească foarte bine la momentul în care solicită
piciuiesc și obțin o investiție din partea unui venture capital fund, angel investor sau crowdfunding, da, sunt mai puține bani, cât la sută din compania lor dau ca și control, da, respectivul investitor. Și, bineînțeles, pentru că atunci când e vorba de control, înseamnă și o putere de a decide, dată acelui investitor. La fel, investitorul te poate ajuta cu capital de imagine să te promoveze mai departe sau nu, da? Depinde de la caz la caz. Tocmai de aceea este bine să te uiți la cine sau cu cine colaborezi mai departe, pentru că va fi partenerul tău pe termen lung, nu îți dă numai bani, da? Și a zice aici la final, ca să concluzionez, on a funny note, atunci când colaborează cu o bancă, să aibă puțin mai multă răbdare. Pentru că o bancă nu este la fel ca un startup, la fel ca un fintech, foarte agil, are foarte mulți angajați, foarte multe departamente care trebuie să avizeze și lucrurile țin puțin mai mult decât într-o companie mică în care puterea de decizie este la 1 sau 2 oameni. Da? Deci asta este on a funny note, dar colaborarea există și noi suntem deschiși și am văzut lucrul ăsta inclusiv în cadrul băncii și împreună cu colegii mei care au înțeles în ultimii, să zic așa, cam 3 ani a fost așa mai mult o efervescență și o creștere în care și colegii mei din cadrul departamentelor au înțeles care este beneficiul de a lucra cu un fintech, cum se întâmplă lucrurile și de ce facem acest lucru, da? Pentru că munca mea este și internă, nu numai externă. Nu întâmplător sunt 3 ani de când s-a făcut și Asociația Română de Fintech, exact acum se împlinesc și cred că 4 ani de când este Future Banking Map, nu? Da. Da. Spre tine mă îndreptam, Cosmin, care sunt sfaturile pe care le aveți? În principiu, Andreea le-a sintetizat, eu aș da sfatul către fondatorii de fintech, le spun, sau nu, în primul rând să continue și să viseze și să facă lucrurile și să aibă tupeu și să aibă curaj, tupeu, cum vreți să-i ziceți, să facă. În al doilea rând aș da și sfatul este să vină la Asociația Română de Fintech. Că noi aici, apropo de ce avem puțin, dar nu suficient și know-how-ul ăsta. De pildă, ce zicea Andreea mai devreme, să-și stabilești la care accelerator să te duci, la care să te duci, că tentațiile sunt multe, toți te vor. Știi? Vine și Raiffeisen, vine și Visa, vine și Mastercard, vine și cu tare, haideți și la noi, și la noi, și la noi. Și la un moment dat îți dai seama, stai un pic, eu mă ocup de business sau mă duc la cursuri la acceleratoare, știi? Adică cu ce mă ocup eu aici? Și de fapt, ce trebuie să facă? Te duci la un accelerator, dai cam cum îi place lui ăla. Te duci la alt accelerator, o dai pe un pic mai pe altfel, știi? Și tot așa. Și într-adevăr e o chestie de focus. Andreea a sesizat foarte bine lucrul ăsta, că la un moment dat și universul se împarte în două, tu și restul. Restul incluzând bănci, acceleratoare, investitori, da? Tu trebuie să rămâi acolo fixat pe planul tău și pe visul pe care ți-l viziunea ta. Dar aș da un sfat și către bănci și poate către angajații din bănci. Să știți că există viață și în afara băncii. Să știți că se poate bea cafea la birou foarte bună și dacă nu se întâmplă în cadrul unei clădiri de birouri bancare. Să știți că în afara băncii, fintech-urile, startup-urile au destul de multe relații internaționale, merg la tot felul de evenimente internaționale, se întâlnesc la nivel de C-level, pentru că în startup e mai ușor să ajungi să discuți la nivel de C-level cu ceilalți parteneri. Există deci nu le mai fură angajații băncilor acum. Nu le fur. Există. Deci fintech are nevoie de cât mai mulți oameni care au fost și cunosc foarte bine domeniul financiar bancar. Dacă se întâmplă să fie prin bănci, probabil că acolo mă și adresez. Iar mai am aia voiam așa. Deci mai am și pentru ceilalți, pentru consultanți. Ideea este în felul următor. Eu acum o spun foarte pe direct. Și consultanții trebuie să înceapă să înțeleagă mai bine domeniul.
Pentru că încetul cu încetul acest domeniu va crește, noi suntem aici să creștem și asta e o foarte mare oportunitate pentru orice practică de consultanță care are cumva de tangență cu fintech-ul. Mai pe scurt, fiți cât mai la curent cu ce se întâmplă. Uitați-vă la reglementările noi care apar, DORA, MiCA, din zona de fintech. Uitați-vă la zona de ASF, de supraveghere financiară. Uitați-vă la zona de InsurTech de care a spus Andreea. Pentru că noi, fondatorii de fintech-uri, vom avea nevoie de consultanță și vom fi dispuși să plătim pentru ea și vom avea fonduri, finanțare ca să plătim pentru ea. Dar dacă nu găsim suficient de multă competență și pentru că nu poți să înveți ceva fără să practici cumva, e tot timpul ăsta ce e ou sau găina, dar cumva consultanții trebuie să fie pregătiți să aibă expertiza necesară. Pentru că, vă spun, nu este ușor să găsești consultanți în România. Deci chiar vă spun dintr-o super practică, adică am avut super experiență și eu și colegii mei. E foarte greu să găsim consultanți, nu doar de legal, din mai multe zone. De due diligence, să faci due diligence-uri, să faci audituri, să ieși pe piețe internaționale. Deci să-și facă temele, ca să zic așa. Bun. Consultanți. Și mă întreb spre Alexandra. Rapid, știu că nu mai este mult timp. Exact. Sfatul meu pentru fintech-uri este să rămână în continuare vigilente cu privire la cadrul legislativ și noi suntem desigur aici să îi ajutăm să rămână vigilenți cu privire la acest lucru. Apropo de ce a zis Cosmin mai devreme, avem un departament special în cadrul companiei noastre dedicat fintech-urilor și în afară de schimbările legislative care se pregătesc acum, DORA și MiCA, pe care le-a menționat Cosmin, eu aș adăuga aici că trebuie să ținem cu toții ochii pe viitoarea directivă PSD3, care este acum aflată într-un stadiu incipient al procesului legislativ, dar ne așteptăm ca într-un orizont de 3-5 ani ea să devină foarte, foarte relevantă și ne mai așteptăm la schimbări foarte importante pe zona asta de identitate digitală europeană. Dacă se vor adopta reglementările la nivelul regulamentului european privind identitatea digitală, credem că acest lucru o să revoluționeze accesul la servicii financiare, deci să ne păstrăm cu toții atenți și pe subiectele astea. Iar în ceea ce privește fintech-urile aflate în proces de autorizare, recomandarea mea ar fi să stea foarte aproape de autoritățile de reglementare, să le implice foarte devreme în procesul de autorizare și să le țină aproape și pe parcurs, astfel încât orice ajustări, orice modificări, orice adaptări să poată fi realizate de către fintech-uri în timp util. Și, nu știu, aș încheia cu un sfat mai general, care nu se aplică numai fintech-urilor, adică dincolo de un plan de afaceri bine pus la punct, un plan de scalare bine pus la punct, parteneriate strategice. Cred că ce am învățat cu toții în ultimii ani este că, dincolo de strategie și viziune, este important pentru orice business, fintech sau nu, să rămână puternic ancorat în realitățile pieței și să se dovedească adaptabil și flexibil la situații neprevăzute. Adică mai mult sau mai puțin prevăzute. Mai mult neprevăzute au fost în ultimii ani. Bun, vă mulțumesc tuturor pentru prezență, vă mulțumesc tuturor pentru toate insight-urile, pentru tot know-how-ul. Și urmează o scurtă pauză de 1 minut, după care colegul meu Răzvan Nenache va discuta cu fondatori de fintech despre cum văd ei ecosistemul. Vă mulțumesc pentru participare, vă mulțumesc pentru prezență și ne revedem curând. Zi bună!